Acatistul Sfântului Cuvios Teodor Studitul. Îndreptătorule al Ortodoxiei, învățătorule al dreptei cinstiri de Dumnezeu și al curăției și luminătorule al lumii, podoaba călugărilor cea de Dumnezeu insuflată, Teodore înțelepte, cu învățăturile tale pe toți ai luminat. Alăută duhovnicească, roagă-te lui Hristos Dumnezeu să mântuiască sufletele noastre. Pe păstorul bisericii, cel înfrumusețat cu virtuți dumnezeiești, care cu tăria dragostei cerești s-a împreunat și prin ea a izvorât lumii apa vie a teologiei, să-l lăudăm după vrednicie. Căci ca un fiu al luminii, pentru slava Sfintei Treimi și tainele mântuirii, s-au nevoit mucenicește, iar acum dăruiește luminare și har de la Hristos, celor ce cântă cu credință, bucură-te, Sfinte Teodor, mărturisitorule cel mare al icoanei iubirii dumnezeiești. În oglinda poruncilor neîncetat privind, te-ai curățit de săvârșit de patim și ai primit, Părinte, luminarea Duhului Sfânt, iar inima ta ți-ai făcut o cămară de nuntă și icoană de pururea închinare lui Hristos, iar prin negrăite faceri de minuni ai pogorât în lume binecuvântarea Tatălui Ceresc. Pentru aceasta cu bucurie îți cântăm. Bucură-te, inimă întărită de cuvântul lui Dumnezeu. Bucură-te, vederea adâncită de raza nepătrunsă a Duhului. Bucură-te, auzire înfricoșată a trâmbiței veșniciei. Bucură-te, simțire de taina a dragostei Sfintei Treimi. Bucură-te, prăznuire duhovnicească a învierii. Bucură-te, îndulcire prin credință de mireasma raiului. Bucură-te, gustare cu cutremur a pâinii vieții. Bucură-te, îngropare cu Hristos în țarina smereniei. Bucură-te, cuget de foc ce păzești hotarul voi duhovnicești, dumnezeiești. Bucură-te, părtaș cu Duhul la suferințele și bucuriile aproapelui. Bucură-te, râvnă nebiruită în păzirea fără prihană a bisericii pământești. Bucură-te, pătimire de bunăvoie pe crucea iubirii. Bucură-te, Sfinte Teodor, mărturisitorule cel mare al icoanei iubirii dumnezeiești. Moștenirea sfântă de neam ai înmulțit-o și de tânăr te-ai arătat iscusit în dumnezeieștile scripturi și dogme, încât închideai gurile ereticilor și hulitorilor de sfintele icoane. Iar după sinodul al VII-lea, a toată lumea te-ai alipit cu duhul de sfințitul Platon și unchiul tău după mamă, unul dintre dumnezeieștii părinți care au întărit biruința dreptei credințe. Pentru aceasta cinstim împreună cu tine preacuratul chip al Domnului și ne închinăm lui cântând Aliluia. Împreună cu frații tăi Iosif și Eftimie ai urmat fericite Sfântului Platon, îmbrățișând ca mai înainte părinții tăi viața călugărească. Atât de mult ți-ai dăruit voia Domnului, încât te nevoiai cu bărbăție în post și osteneli tuturor slujind ca lui Hristos însuși, iar jertfa cea bineplăcută Sfintei Treimi a rodit întru tine sfințenie de taină, spre mângâierea celor ce cântă. Bucură-te, legare a voii cu smerenia lui Hristos! Bucură-te, râvnă a sărăciei cu Duhul! Bucură-te, alergare spre cele mai grele și de jos ascultări! Bucură-te, pământ stropit cu lacrimile harului! Bucură-te, urcare prin sfinte nevoințe a muntelui fericirilor! Bucură-te, suflet întinerit prin închinarea voii lui Dumnezeu! Bucură-te, inimă păzită de conștiința ochiului dumnezeiesc neadormit! Bucură-te, ajutor al celor neputincioși și bolnavi! Bucură-te, subțiere prin viața cea aspră a grosimii cugetului! Bucură-te, înstrăinare de cele lumești pentru dragostea Sfintei Treimi! Bucură-te, că de ea umplându-te o mărturiseai prin dragostea frățească! Bucură-te, suflet străluminat prin ascultare și spovedanie curată! Bucură-te, Sfinte Teodor, mărturisitorule cel mare al icoanei iubirii dumnezeiești! Prin pocăință și mărturisire îți gătea inima ca să primești focul ceresc al Duhului,
Totdeauna îți alegeai o parte din zi spre cugetarea de Dumnezeu, ca singur stând înaintea Lui, cu minte netulburată și neamestecată cu cele pământești, să-i aduci slujbă în taină, cântând Sfintei Treimi cu îngereștile cete, Aliluia! Străluceai, Părinte, de ungerea Sfântului Duh, încât mulți se sârguiau să te urmeze, ca să se împărtășească împreună cu tine de mirul virtuților și harul dumnezeiesc, pentru care și noi cu dragoste îți cântăm. Bucură-te, neîncetată pomenire de Dumnezeu! Bucură-te, izvor de lacrimi, pururea curgător! Bucură-te, viață care curge cu Hristos în Dumnezeu! Bucură-te, înfrânare minunată și cu înțelepciune rânduită! Bucură-te, acoperirea faptelor bune într-o risipire a slavei deșarte! Bucură-te, primire ca de la Domnul a mustrărilor și iertării Părintelui duhovnicesc! Bucură-te, întărire prin credință și înălțare prin nădejde! Bucură-te, stare neclintită de închinare înaintea Sfintelor Cărți! Bucură-te, păzitor al predaniei și rânduielilor Sfinților Părinți! Bucură-te, râvnitor cu Duhul în a urma Sfântului Vasile cel Mare! Bucură-te că asemeni lui a iluminat ca un stâlp de foc cărările mântuirii! Bucură-te, Sfinte Teodor, mărturisitorule cel mare al icoanei iubirii dumnezeiești! Te-ai făcut, Părinte Teodor, prin fapte și cugete dumnezeiești bucuria cuviosului Platon, care te-a selit împreună cu Sfântul Patriarh Tarasie să primești treapta preoției, căci nu se cuvine să fie ascunsă lumina lui Hristos sub obroc, ci ca o făclie să strălucească în sfeșnicul bisericii spre întărirea tuturor celor ce cu credință și cu dragoste cântă lui Dumnezeu, Aliluia! Slăbit de osteneli și bătrânețe, cuviosul Platon ți-a încredințat jugul egumeniei pe care abia te-ai înduplecat al primi, neputându-te împotrivi voinței fraților iubitori ai viețuirii tale fericite. Atunci ai început, Părinte, și mai mari nevoințe spre pildă tuturor, punându-ți în multe chipuri cu cuvântul și cu fapta sufletul spre mântuirea aproapelui. Bucură-te, iconom credincios al Mântuitorului! Bucură-te, călăuză și doctor al sufletelor! Bucură-te, purtătorule cu darul lui Hristos al crucii aproapelui! Bucură-te, vedere a fratelui curățită de raza iubirii cerești! Bucură-te, povățuire cu dreaptă socoteala fiilor duhovnicești! Bucură-te, râvnire îngerească a făgăduințelor și rânduielilor călugărești! Bucură-te, îndreptătorule al cugetelor strâmbe și răzvrătite! Bucură-te, suferire cu mulțumire a cârtirii și ocărilor! Bucură-te, grijă doar de cele plăcute lui Dumnezeu! Bucură-te, tămăduire a neputințelor sufletești și trupești! Bucură-te, răbdare cu bărbăție în necazuri! Bucură-te, vas al milei și îndurării părintești! Bucură-te, Sfinte Teodor, mărturisitorule cel mare al icoanei iubirii dumnezeiești! De păcatele și obiceiurile rele ale oamenilor plângeai cu inima și te întristai pentru necinstirea legii lui Dumnezeu, însă mai vârtos, când vedeai molima păcatului răspândindu-se ca fulgerul din pricina fără de legilor celor puși să conducă poporul, te aprindeai de dumnezeiască râvnă și îi mustrai pe față, nebăgând în seamă îngrozirile lor. Pe desfrânatul împărat Constantin, necinstitor al sfintelor rânduieli, l-ai despărțit cu sabia de foc a cuvântului de trupul bisericii, pentru care ai suferit surghiunul și urgia lui, înarmat cu tăria cântării de taină, Aliluia! Privind la mărturisirea și viața ta ca la o carte în care s-a scris cuvântul lui Dumnezeu, mulți s-au îmbărbătat și au pătimit mucenicește împreună cu tine pentru adevăr și dragostea lui Hristos, iar crudul împărat
și vasul fără de lege a fost sfărâmat de mâna olarului, căci prin purtarea lui de grijă, ochii celui ce nu voia să vadă lumina duhovnicească au fost lipsiți și de lumina firească. Bucură-te, răbdare și bărbăție neclintită! Bucură-te, râvnă îngerească pentru Biserica lui Hristos! Bucură-te, porumbel al păcii de sus! Bucură-te, purtare a crucii ca semn al dragostei dumnezeiești! Bucură-te, mărturisitorule cinstit de patriarh și de împărăteasa Irina! Bucură-te că, încetând prigoana, ai adunat oile cele risipite! Bucură-te că ai fost chemat povățuitor în sfânta mănăstire a studiților! Bucură-te, vas al purtării de grijă dumnezeiești! Bucură-te, iubire ce te asemeni cu iubirea Tatălui Ceresc! Bucură-te, Părinte, naștere de viață întru Hristos! Bucură-te că ai născut la viața îngerească mii de fii duhovnicești! Bucură-te, Sfinte Teodor, mărturisitorule cel mare al icoanei iubirii dumnezeiești! Ca un altar viu de închinare prin care pământul strigă după milostivirea de sus, te-ai arătat lumii cuvioase, Părinte, și toți la tine alergau, care râvneau sfintelor tale nevoințe. Iar tu, cu porunci și canoane învățându-i și îngrădindu-i, te osteneai, ai păzit sub acoperământul harului, ca rugăciunea lui Hristos să înflorească în inimi. Aleluia! Biserica lui Dumnezeu ai adăpat-o cu izvoarele învățăturilor tale, Sfinte Teodor, ca un râu plin de apele înțelepciunii și au veselit-o cuvântările tale, iar rânduiala binecuvântată, lăsată studiților, s-a ținut în multe mănăstiri până în ziua de astăzi spre rodire duhovnicească și lauda de cinste a vieții monahicești. Pentru aceasta îți cântăm: Bucură-te, cer pământesc în noian de smerenie! Bucură-te, martor al văzutelor și nevăzutelor! Bucură-te, liturghisitor al voii dumnezeiești! Bucură-te, atingere de har ce oprești curgerea păcatului! Bucură-te, pământ împreunat cu cele cerești! Bucură-te, strajă neadormită a comorilor duhovnicești! Bucură-te, zugrav și cântăreț iscusit al sfințeniei de taină! Bucură-te, punte peste abisul neiubirii! Bucură-te, paza simțurilor și închinare lui Hristos a cugetelor! Bucură-te, alăuta a Duhului ce preamărești pe Maica lui Dumnezeu! Bucură-te, lauda fecioriei și podoaba mântuirii de obște! Bucură-te, fericită neagonisire și ascultare ce surpi cursele vrăjmașe! Bucură-te, Sfinte Teodor, mărturisitorule cel mare al icoanei iubirii dumnezeiești! Răpind împărăția grecească, Nichifor prigonitorul l-a adus iarăși pe Iosif cel izgonit din biserică și a poruncit să îi se dea slujba preoției. Pentru aceasta, cuvioase, l-ai mustrat pe împărat, iar el s-a mâniat și te-a surghiunit împreună cu fratele tău Iosif, fericitul Platon și mulți alți călugări din mănăstirea studiților. Atunci cu o inimă l-ați preaslăvit pe Dumnezeu, bucurându-vă a pătimi pentru el și a cânta Aliluia. De momelile și îngrozirile tiranului nu te-ai tulburat, Părinte, ci l-ai sfătuit cu tărie să facă pocăință pentru păcate, să adune cele risipite și așa să meargă la război. Dar cuvântul nerodind în inima lui, prin ochiul cel a toate văzători i-ai poruncit pieirea, iar noi îți cântăm: Bucură-te, cărbune al evlaviei după cele sfinte! Bucură-te, jertfă vie închinată lui Dumnezeu! Bucură-te, priveliște îngerilor și oamenilor! Bucură-te, chip înfricoșător demonilor! Bucură-te, senin al bucuriei duhovnicești! Bucură-te, inimă pecetluită cu crucea Domnului! Bucură-te, smirnă adorului dumnezeiesc! Bucură-te, făclia înțelepciunii de sus! Bucură-te, mucenic și nevoitor de fiecare zi! Bucură-te, vedere de taina chipului lui Hristos! Bucură-te, cântec lăuntric al sfântului chip! Bucură-te, gura slavei sfintei trăimi!
Bucură-te, Sfinte Teodor, mărturisitorule cel mare al icoanei iubirii dumnezeiești. Drept credinciosul împărat Mihail a adus pace bisericii și te-a întors cu cinste din Surghiun. În acea vreme s-a mutat la domnul vrenicul de laudă Platon, ale cărui sfinte moaște, cu patriarhul și tot clerul, le-ați sărutat și îngropat cu cinste, cântând Aliluia. Doar 2 ani ai viețuit cu frații în liniște, după răposarea părintelui tău, Platon, căci vifor cumplit s-a abătut asupra bisericii din partea lui Leon Armeanul, cel cu nume și năravuri de fiară, căci prin viclenie și înșelăciuni a răpit împărăția de la Mihail, făcătorul său de bine, și adunând pe ajutătorii relei credințe, a început a huli sfintele icoane și a defăima pe cei ce le cinstesc, pentru care, părinte, cu întraripată vitejie l-ai mustrat. Bucură-te, lucrare de taina moștenirii sfântului Platon, bucură-te, legământ al veșnicei iubiri de fiu, bucură-te, vas plin de părintească binecuvântare, bucură-te, cinstirea sfintelor moaște cu adâncă închinare, bucură-te că împăratul Mihail a schimbat porfirea cu rasa monahicească, bucură-te, cuvânt de foc ce arzi cuvintele deșarte și hulitoare, bucură-te, cuget mistuit de râvna bisericii lui Dumnezeu, bucură-te, făclia Duhului ce risipești umbra ereziilor iudaizante, bucură-te împreună răstignit cu Hristos după omul lăuntric, bucură-te că ai arătat icoana lui Hristos nedespărțită de dânsul, bucură-te cinstitor al chivotului chipului lui Dumnezeu, bucură-te apostol al tainei întrupării dumnezeiești, bucură-te păzirea hainei bisericii țesută cu darul de sus, bucură-te Sfinte Teodor, mărturisitorule cel mare al icoanei iubirii dumnezeiești. Nu dumnezeirea cea nevăzută și neajunsă se închipuie cu vopsele, nici pe acelea sau lemnul le cinstim, ci zugrăvim chipul lui Dumnezeu celui întrupat, căruia ne închinăm și pe care îl slăvim, ai strigat împăratului. Apoi, luând sabia duhovnicească, l-ai oprit a judeca și porunci în cele ale bisericii, din sânul căreia singur se izgonise prin călcarea dumnezeieștilor predanii, nevrednic să cânte împreună cu sfinții Aliluia. Izgonit cu necinste de împărat, iar prigoana întețindu-se și văzând pe cei rău credincioși cum ardeau sau batjocoreau sfintele icoane, nu ai vrut doar în taină a fi cinstitor de Dumnezeu, ci de praznicul duminicii stâlpărilor ai poruncit fraților să ia în mâini sfintele icoane și în jurul mănăstirii cu mare glas să cânte lui Hristos, preacuratului tău chip ne închinăm, bunule, și alte cântări de biruință. Bucură-te, sfetnicule și mângâierea patriarhului Nichifor, bucură-te înainte vederea biruinței drepte credințe, bucură-te dar și prorocirea cumplitei căderi a vrăjmașilor ei, bucură-te izvor de lacrimi ce adapți țarina cu roa veșniciei, bucură-te stâlpa al răbdării neclintit de momel și îngroziri, bucură-te gură de aur a cuvântului care pe toți îi întărești în credință, bucură-te râu al învățăturilor bune neoprit de lanțuri și prigoane, bucură-te că ai fost hrănit cu chinuri pentru sfintele icoane, bucură-te că prin rugăciunile și scrisorile tale pe mulți ai întors din rătăcire, bucură-te nădejde în Dumnezeu, ce biruie foamea și setea, frigul și arșița și rănile nenumărate. Bucură-te că multă vreme nu ai gustat decât trupul și sângele Domnului. Bucură-te iubire de părinte care pentru fiii săi își pune viața. Bucură-te, Sfinte Teodor, mărturisitorule cel mare al icoanei iubirii dumnezeiești. Numai puterea lui Dumnezeu a putut covârși mulțimea lovirilor de moarte și chinurilor nenumărate pe care trupul tău le-a suferit ca o icoană vie a lui Hristos răstignit, căci inima ta curată în unire cu dragostea lui se sălășluise
strălucind peste lumea deznădăjduită, bucuria sfintei cântări, Aliluia. O unică închinare ai arătat, Părinte, icoanei lui Hristos, ca și lui Hristos însuși, nu după natură, ci pentru unitatea singurului său ipostas, căci afară de diferența de substanță, prototipul și icoana sunt una prin asemănare, după mult înțeleptul Dionisie, iar taina icoanei este însăși taina economiei dumnezeiești. Bucură-te, zugrav al comuniunii ipostatice a icoanei cu Hristos prin asemănare. Bucură-te că ai arătat și că diferența naturilor se păstrează. Bucură-te că ai lămurit că circumscrierea iconică a lui Hristos e proprie umanității sale. Bucură-te că și necircumscrierea dumnezeirii ai apărat-o. Bucură-te că ai arătat că nici una, nici alta nu împart ipostasul unic al lui Hristos. Bucură-te că taina chipului icoanei ai arătat-o drept însăși taina persoanei. Bucură-te că ai amuțit buzele celor ce nu se închină cinstitelor icoane. Bucură-te că pe nepotul împăratului l-ai tămăduit prin mijlocirea icoanei Maicii lui Dumnezeu. Bucură-te că întors la rătăcirea dintâi și boala i s-a întors. Bucură-te că ai întărit că cinstirea icoanei trece la Hristos. Bucură-te că ai învățat că prin icoană Hristos se arată în materie ca printr-o oglindă. Bucură-te mărturisirea unicei închinări și doxologii a chipului mântuitor. Bucură-te, Sfinte Teodor, mărturisitorule cel mare al icoanei iubirii dumnezeiești. Ai învățat, Părinte, că icoana există în potență în Hristos ca o umbră a arhechipului ei, chiar dacă nu e configurată de o rază de lumină și este întipărită în materie ca un sigiliu, chemând prin asemănare pe cei asemenea. Iar așa cum este o singură închinare la Sfânta Treime pentru unitatea de ființă, tot așa și la icoana lui Hristos, ca și lui însuși pentru identitatea ipostasului hristic, o singură închinare mărturisim, căci lui ne închinăm chiar dacă zugrăvit în icoană și lui îi cântăm Aliluia. Cum închinarea icoanei urcă la Hristos, ne-ai insuflat, Dumnezeiescule Părinte, să ne apropiem și să ne închinăm ei cu frică și cu evlavie și să credem că prin ea ne vine un har dumnezeiesc, împărtășind sfințire celor ce se apropie de ea cu credință. Pentru aceasta îți cântăm, bucură-te închinarea adusă lui Hristos cel închinat în icoană, bucură-te că ipostasul cuvântului nu se confundă cu materia, chiar dacă se vede prin ea. Bucură-te cinstirea veșnicei frumusețe a lui Hristos. Bucură-te că ai învățat că nu materia în sine este închinată, ci chipul luminării dumnezeiești cele ipostatice. Bucură-te că ai numit pe drept credincioși icoane vii ale lui Hristos prin asemănarea duhovnicească. Bucură-te slavoslovia chipului lui Hristos celui nefăcut de mână. Bucură-te că ai văzut în icoana lui Hristos o unică închinare și doxologia Sfintei Treimi. Bucură-te că ai arătat că la ea se face raportarea unică a tuturor închinătorilor. Bucură-te, cuvânt ce consumă cu predania bisericii sobornicești. Bucură-te că asuprirea a încetat prigonitorul leon fiind ucis de ostașii săi. Bucură-te că urmașul său Mihail, deși rău credincios, nu prigonea pe bine credincioși. Bucură-te că mărturisitorii dreptei credințe au fost eliberați din surghiun. Bucură-te, Sfinte Teodor, mărturisitorule cel mare al icoanei iubirii dumnezeiești. Neplecându-se împăratul Mihail a primit dreapta credință, a ieșit sfinte din mijlocul poporului înșelat cu eresul lipsirii de icoane și întru nevoințele monahicești ai petrecut până la fericitul tău sfârșit și în boală grea căzând
Toți alergau să se împărtășească de cuvântul și binecuvântarea ta cea de pe urmă, iar la trecerea ta să cânte împreună cu tine lui Dumnezeu, Aliluia. Puțin înainte de a muri, întărit de sus, ai slujit Sfânta Liturghie, Sfinte Teodor, apoi i-ai mângâiat pe cei ce plângeau, îndemnându-i să păzească credința dreaptă și viața binecredincioasă. Atunci ai dat tuturor sărutarea de pe urmă și ai poruncit ucenicilor să cânte, cu lumânări în mâini, cântarea de ieșirea sufletului, pe care îngerii lui Dumnezeu l-au condus înaintea tronului stăpânului, precum s-a arătat în vedenie fericitului Ilarion. Bucură-te, bună mireasma a pătimirilor pentru Hristos! Bucură-te, grabnic, ajutătorule și de minuni făcătorule! Bucură-te că prin ungerea cu undelemnul binecuvântat de tine, mireasa cea greu bolnavă s-a sculat sănătoasă! Bucură-te că primitorul de străin Leon, chemând numele tău, a rămas nevătămat de fiara sălbatică. Bucură-te că prin semnul crucii și rugăciunea de cercetare a Duhului, îndată ai izgonit pe diavol din femeia ce greu pătimea. Bucură-te că puterea grozavă a focului ce cuprinsese o casă a stins-o scrisoarea ta. Bucură-te că, aruncând-o cu credință în flăcări, femeia a aflat izbăvire. Bucură-te că și altădată, la chemarea numelui tău, ploaie mare s-a pornit peste fânul aprins. Bucură-te că așa ai scăpat pe cei nevinovați de mânia ostașilor. Bucură-te că pe cel înșelat de hulitori i-ai certat în vis, îndreptându-l spre a primi mântuitoarele cuvinte. Bucură-te că și la mormântul tău se săvârșeau multe tămăduiri și mulți se făceau sănătoși doar privind la icoana ta. Bucură-te, izbăvitorule al celor chinuiți de duhuri necurate, frică, otravă și tot felul de boli. Bucură-te, Sfinte Teodor, mărturisitorule cel mare al icoanei iubirii dumnezeiești. O, Sfinte Teodor, cel minunat în înțelepciune și cu viața în toate chipurile înfrumusețat, ajută-ne și pe noi să punem început bun pocăinței și să răbdăm cu credință toate încercările acestei vieți, iar prin mila lui Dumnezeu să atingem limanul nepătimirii și dragostei. Așa, Sfinte, ajută-ne să ne îndreptăm viața prin mărturisire curată și cu vincioasă împărtășire cu trupul și sângele Domnului, încât la judecată să nu fim aflați afară din împărăția iubirii, ci împreună cu tine să cântăm Sfintei Treimi, Aliluia. O, Sfinte Teodor, cel minunat în înțelepciune și cu viața în toate chipurile înfrumusețat, ajută-ne și pe noi să punem început bun pocăinței și să răbdăm cu credință toate încercările acestei vieți, iar prin mila lui Dumnezeu să atingem limanul nepătimirii și dragostei. Așa, Sfinte, ajută-ne să ne îndreptăm viața prin mărturisire curată și cu vincioasă împărtășire cu trupul și sângele Domnului, încât la judecată să nu fim aflați afară din împărăția iubirii, ci împreună cu tine să cântăm Sfintei Treimi, Aliluia. O, Sfinte Teodor, cel minunat în înțelepciune și cu viața în toate chipurile înfrumusețat, ajută-ne și pe noi să punem început bun pocăinței și să răbdăm cu credință toate încercările acestei vieți, iar prin mila lui Dumnezeu să atingem limanul nepătimirii și dragostei. Așa, Sfinte, ajută-ne să ne îndreptăm viața prin mărturisire curată și cu vincioasă împărtășire cu trupul și sângele Domnului, încât la judecată să nu fim aflați afară din împărăția iubirii, ci împreună cu tine să cântăm Sfintei Treimi, Aliluia. În oglinda poruncilor neîncetat privind, te-ai curățit de săvârșit de patim și ai primit, Părinte, luminarea Duhului Sfânt, iar inima ta ți-ai făcut o cămară de nuntă și icoană de pururea închinare lui Hristos, iar prin negrăite faceri de minuni ai pogorât în lume binecuvântarea Tatălui Ceresc. Pentru aceasta cu bucurie îți cântăm. Bucură-te, inimă întărită de cuvântul lui Dumnezeu, bucură-te, vedere adâncită de raza nepătrunsă a Duhului, bucură-te, auzire înfricoșată a trâmbiței veșniciei, bucură-te, simțire de taina dragostei Sfintei Treimi, bucură-te, prăznuire duhovnicească a învierii, bucură-te, îndulcire prin credință de mireasma raiului,
Bucură-te gustare cu cutremura pâinii vieții, bucură-te îngropare cu Hristos în țarina smereniei, bucură-te cuget de foc ce păzești hotarul voii dumnezeiești, bucură-te părtaș cu Duhul la suferințele și bucuriile aproapelui, bucură-te râvnă nebiruită în păzirea fără prihană a bisericii pământești, bucură-te pătimire de bunăvoie pe crucea iubirii, bucură-te sfinte Teodor, mărturisitorule cel mare, al icoanei iubirii dumnezeiești, pe păstorul bisericii, cel înfrumusețat cu virtuți dumnezeiești, care cu tăria dragostei cerești s-a împreunat și prin ea a izvorât lumii apa via a teologiei, să-l lăudăm după vrenicie, căci ca un fiu al luminii pentru slava sfintei treimi și tainele mântuirii s-a nevoit mucenicește, iar acum dăruiește luminare și har de la Hristos celor ce cântă cu credință. Bucură-te, sfinte Teodor, mărturisitorule cel mare al icoanei iubirii dumnezeiești!